Dar de ce vindeți? Trebuie să veniți cu cheie. Nu trebuie să vindeți curând. Am o întrebare, dar de ce nu vreți să vindeți în piață? Locurile de mult vândute acolo. Noi locuri acolo n-avem. Numai și eu nu am lovit. Dar doriți să cumpărați? Da, eu vreau să cumpăr. Eu chiar vreau să cumpăr. Ce doriți? Hai veniți de acum, eu cunosc să înțeleg situația. Eu vreau să cumpăr, dar să-mi dați și un bon de casă. E deficit. E deficit. Și eu și cu miere, și cu într-adevăr, știți, munca țărană trebuie să ne oferiți locuri de muncă, să avem cireșe și cu legumi roșii și tot ce era. Noi nu permitem toată lumea să plecăm pe scotare. Eu nu vreau să vă îndemn să plecați pe scotare, dar pun și eu niște întrebări. Se întâmplă niște lucruri mie la locul lor. Noi am avut permisiunea pentru producători până la 30 noiembrie. Nu numai în piețe, dar și pe lângă piețe când nu încape lumea în piețe. Acum ne-am pomenit în situația în care în piețe sunt locuri libere, dar lumea continuă, dar nu ne-aș pierde eu vremea să vin aici la dumneavoastră dacă nu aș ști care e situația. Sunt locuri libere în piețe și aici și în altele, dar lumea preferă să vândă trotuare. Nu reușim în piață să intrăm noi, țăranii care vin de la sate de 50 de kilometri să vin să mă duc în piață să vând. Asta floare care o crește de... De ce să nu reușiți? Sau începând cu răsadul din primăvară. Noi probleme nu avem, toți ne alungă ca pe o minge de fotbal, încolo încoace când aveți loc. Care sunt regulile de ocupare a locurilor libere în piață? Deci, doamnele care vând rădăcinoase, vă spun așa, că la ziua de azi, la ora 10, noi am avut 82 de locuri libere în piață. Se ocupă la începutul sezonului, noastră știți, și la 80 de oameni, 80 de locuri astăzi sunt gata să le ofere. Chiar acum, în sectorul rădăcinoase, dacă vorbim de rădăcinoase. La restul sectorului, ce se referă la fructe și legume, avem peste 300 de locuri. Pe de o parte, sunt oameni care încalcă flagrant legea și sub nicio formă nu sunt pedepsiți, mai ales la cei care comercializează produse pentru care ar fi trebuit să elibereze bon de casă și care văzut că dispar. N-am mai pomenit să dispară vânzătorii de la tarabe. Asta înseamnă clar călcare de lege, conștientizarea acestui fapt și lipsă de sancțiuni, de pedeapsă din partea celor care trebuie să pedepsească. Pe de altă parte, sunt oamenii care nici de cum nu vor să vândă piețe, să găsesc 10 și sute de motive pentru a nu respecta regula. Primăria, din păcate, nu are la îndemână pârghii prin care să-i pedepsească pe cei care încalcă legea. Noi nu avem dreptul să punem o amendă. Sunt alte structuri abilitate cu asemenea competențe. Dar în momentul în care avem import de bunuri, import de fructe, import de orice doriți, care trece prin vamă, cu factură, conform legii, sau poate e contrabandă, cine știe, și după care se vinde fără bon de casă, și nu oriunde, dar chiar în preajma inspectoratului fiscal, asta arată foarte clar că aici este acoperită această ilegalitate și este susținută.